Lasă! Cine a picioarele sus, bă? Își super cu capul, mă! Uite-l pe ăsta. Bă, pe voi nu știți să vă dați, mă! Bă! A, bă, nu sare cineva ca lumea! A, bă, sar tu! Aude sacul meu pe unde era. Lasă, bițe, dă-te cu el. Ăla verde. Ăla și alunică la verde? Hai de capul meu. Bă, știu cum. Stai să-i mai filmez o dată pe ăstea. Cine? Bă, stai pe spate și genunchi așa în sus. Și nu te mai întoarce. Ce-i mâna așa, înțelegi? O mână ce-i în aer așa. Du-te la o parte să-i filmez pe ăstea. A, biță! Ăla iară s-a ridicat cu sale. De capul meu! Bă, cum a sărit Mihai! Dă-te, ia capul! Ia și Petrului, ia! Moare! Ăsta a sărit cel mai slab!